Salutare, dragii noștri! Chiar la începutul săptămânii, echipa surpriză la tine acasă vine astăzi cu o surpriză frumoasă în satul Fălești Mare, în Făreș, venit spre doamna Ala, care face o frumoasă vârstă de 64 de ani, deci cineva drag inimii din ei ne trimite aici să spunem la mulți ani, să o bucurăm și desigur să vedem acele emoții pe care le surprindem la fiecare surpriză. Vă spunem o vizionare plăcută și vă îndemn să mergeți cu noi, să vedem și aici surpriză frumoasă și sperăm noi bucurie sufletească. Твои года не старят, серебро в висках пустое. И усталости. Уймите. Vă spunem bună ziua! Suntem echipa surpriză la tine acasă și venim cu un dar azi pe dumneavoastră, știm că sunteți o magiară. Ați așteptat azi la oaspeți. Ne salutăm cu mare drag. Ne face o deosebită plăcere să venim astăzi în fața dumneavoastră cu daruri frumoase, să vă spunem la mulți ani, căci cineva drag vrea să vă felicite. Uitați-vă prin așa mod, cumva mai deosebit, cumva mai special. Și vrem să vă întrebăm pe dumneavoastră, cum credeți? Cine ne trimite astăzi aici în fața dumneavoastră? Fietele, cred. Fietele, stimată doamnă. Cunoaștem faptul că aveți fete minunate, aveți fete frumoase și aveți una lângă dumneavoastră, una la Chișinău și una unde este? La Londra. La Londra, așa. Fiicele dumneavoastră, îndeoseb cea plecată mult mai departe de dumneavoastră, cea din Anglia, astăzi a apelat la noi și ne-a rugat să venim aici să facem o surpriză frumoasă. Să vă uimim cumva cum nu am făcut-o niciodată. Să vă dovedească încă o dată în plus cât de mult vă iubesc și ce persoană dragă și foarte importantă și probabil cea mai importantă din viața fiicelor dumneavoastră. Dați-vă mai aici o floare de cameră pentru dumneavoastră. Și suntem noi cu un cadou micuț aici. Chiar vă rog să deschideți această cutioară pe care eu o să vă numesc cu mare drag și ne uităm împreună cu dumneavoastră ce au pregătit fiicele dumneavoastră astăzi, când familia dumneavoastră este sărbătoare frumoasă. Vă mânânc cu mare drag. Mulțumesc! Așa, ia deschideți, să vedem ce au pus ei acolo. Deschideți, deschideți. Ia și mă pot răsufla. Mult după. Este sezonul de iar. La mulți ani, doamna. Să folosiți cu drag, să folosiți cu plăcere, să vă amintească de minunatele fiici ale dumneavoastră. Mulți ani trăiască încă o dată. Și să știți că am încercat noi cu fiicele dumneavoastră astăzi cuvintele de felicitare să vină în formă de versuri. Vreau foarte mult să le ascultați, să le puneți acolo la inara dumneavoastră și să știți că vin cu mare drag din partea celor mai minunate fiice dumneavoastră. Mi-e dor de tine, mamă, mi-e dor de mine cântând. Mi-e dor să-mi fie frică de întuneric în cămară intrând. Tu mi-ai fost brațe unite, brațe ce mult legănau. Chiar de nu am fost cu minte, strâns la piept mă strângeau. Mi-e dor de tine, mămico, de ochii cei calzi și cuminți. Mi-e dor să-mi mai coci azi plăcinte. Mi-e dor iar ușa să-mi deschizi. Mi-e dor să dorm iarăși cu tine, cu brațul tău să mă învelesc, să-ți simt răsuflarea divină, copilă să fiu mai doresc. Azi sunt deja mare, mămico, azi nu mai vin așa des, azi gândul cu dor mă aduce spre casă, spre tine să ies. Azi sunt deja mare, mămico, azi n-ai în casă păpuși și o gradă ție mai pustie decât fetele tale s-au dus. Mi-e tare frică, mămico, știind că obrazul ți-i plâns, șterge-l mamă, zâmbește, cu drag, surpriză privește. Țin minte când eram mai mică, spuneam că nu o să te las, că ești cea mai bună, mămică, și aș arunca orice ceas. Ceasul ce măsoară timpul și îl scurge fără milă din noi, mi-e dor de tine, mămico, să fiu mică în brațe la voi. Mereu mă rog la icoane, să treacă timpul mai greu, să știu că acasă e mama și brațele întinse mereu. Să ai o viață frumoasă, mămico, din suflet doresc, și zâmbetul tău de pe față să-l prelungesc mai mult îmi doresc. Zâmbește, mamă mea scumpă, și simte-te om împlinit, căci viața pare uneori scurtă și regretăm că multe n-am reușit. Păstrează în suflet la tine fetițele tale iubite, căci suntem fericite cu tine și dorim ani mulți înainte. Mulți ani, mămico iubită, să-ți spunem azi cu dor enorm, zâmbește și fii fericită, cu gândul matern tot la noi.
să fiți sănătoase, să aveți o sărbătoare cât mai frumoasă, să vă simțiți întotdeauna în sufletul dumneavoastră o doamnă împlinită, o mamă fericită, că într-adevăr ați dat naștere copiilor frumoși, i-ați educat și ați dăruit în copiii dumneavoastră ce ați avut mai sfânt în ei. Ca astăzi, uitați-vă, de la mii de kilometri s-au unit sora de acasă, cu sora de la Chișinău și ne trimit aici, la gază frumoasă, cu soare sus, cu soare în suflet, să vă spunem la mulți ani. Și măcar să spus, păi asta e surpriză! Și dacă aveți și dumneavoastră un mesaj, să știți că așteaptă cu mare drag aici, în comentarii. Eu le iubesc toate trei și mi-e doar de dânsă. Să fiți sănătoase, dacă îmi dați voie să vă strâng la braț. Ne bucură faptul că putem să venim la dumneavoastră, ștergeți lacrima din sus și fetele și simțiți-vă fericită, că ce azi e sărbătoare. Și cu toate că sunt două din ele mai departe, acolo suflet la mamă, știți dumneavoastră foarte bine că se păstrează locul călduț întotdeauna. La mulți ani și sărbătoare frumoasă. Și că aveți o fiică aici, o îmbrățișare din partea la toate trei linii prin ea. Sănătate și mulți ani. Night.